Atât eu cât și colegii mei din echipa Romanian Business Leaders credem cu tărie în puterea lui împreună, în puterea comunității de a face lucrurile mai bine și de a construi România în care generațiile viitoare să-și dorească să trăiască. Însă acest lucru îl putem face cu atât mai bine cu cât cunoaștem istoria acestei țări și cu cât aflăm mai multe despre cât de frumoasă și bogată este, și la propriu și la figurat. Proiectul Rebele pe Via Transilvanica a apărut firesc în activitatea noastră, fiind inițiat chiar de către doi dintre antreprenorii din comunitatea Rebele, pasionați de drumeții, dar și ca o translatare a puterii lui împreună pe drumul care unește, căci ne-am propus ca timp de 33 de zile să parcurgem acest traseu de drumeție unic în România prin ștafetă. Autonom, alături de antreprenori, oricare ar fi drumul lor, în orice punct s-ar afla pe drumul lor.